Bună ziua, sunt Tatiana Andrieș și astăzi voi lucra pentru dumneavoastră acest model de frunză pe care le-am atașat calelor pe care le-am făcut săptămâna trecută. Modelul în sine este foarte ușor și pentru a lucra acesta avem nevoie de firul de macrame. Eu am folosit firul de macrame de culoare verde, bineînțeles, numărul 5. Vom avea nevoie de fir metalic foarte subțire, apoi vom avea nevoie de o altă porțiune, o altă bucată de fir metalic un pic mai gros pe care va veni aplicat frunzulița. Vom avea nevoie de foarfece, bineînțeles, iar cine dispune poate folosi această pamblică adezivă pe care o vom roti în jurul piciorușului care pleacă de la frunză. Dacă nu aveți acest tip de pamblică adezivă, puteți folosi fir obișnuit, firul cu care lucrați. Eu am lucrat cu croșetul numărul 1, vechiul meu croșet, și voi începe. Veți vedea că frunzulița este foarte ușor de executat. Voi îndrepta camera în jos, în modul ca dumneavoastră să puteți vedea ceea ce eu lucrez. Voi face cercul magic și în interiorul acestuia voi lucra pentru început un număr de 5 piciorușuri, 5 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5. Acum voi lua firul odată pe croșet, voi intra din nou în cercul magic și voi face un picioruș dublu. După care voi face din nou două ochiuri de lanț, voi lua din nou firul pe croșet, intru în cercul magic și voi face al treilea picioruș dublu. Deci avem un total de 3 piciorușe duble, despărțite între ele de 2 ochiuri de lanț. Acum voi închide cercul magic și voi lucra 5 ochiuri de lanț. 2, 3, 4, 5. Acestea vor corespunde unui picioruș dublu și celor 2 ochiuri de lanț care despart piciorușele duble. Voi lua firul pe croșet, voi intra în piciorușul din mijloc, în cel de-al doilea, și voi lucra un picioruș dublu. Deci uitați-vă în piciorușul dublu din cele 3, două ochiuri de lanț și apoi din nou în același piciorușdublu voi face un altul. Vedeți? În felul acesta. Apoi voi face două ochiuri de lanț și un picioruș dublu în cel de-al treilea ochi. Ca să vă fie mai ușor, veți număra de aici. 1, 2, aici al treilea. Face un nou picioruș dublu. Acum din nou 5 ochiuri de lanț. 2, 3, 4, 5. Vom întoarce lucrul și în corespondența primului picioruș dublu vom lucra un picioruș dublu. Apoi două ochiuri de lanț. În cele două ochiuri de lanț care urmează vom lucra un picioruș dublu
două ochiuri de lanț, un alt picioruș dublu în același loc, două ochiuri de lanț, un picioruș dublu în următorul picioruș dublu, două ochiuri de lanț și un picioruș dublu în cel de-al treilea ochi, de aici, de la începutul rândului, să spunem. Acum vom face din nou 1, 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț, întoarcem lucrul și în corespondența primului picioruș dublu vom face un picioruș dublu, două ochiuri de lanț, în următorul picioruș dublu vom face un alt picioruș dublu, două ochiuri de lanț, în următorul picioruș dublu vom lucra din nou un picioruș dublu, două ochiuri de lanț, în următorul picioruș dublu vom lucra din nou un picioruș dublu, două ochiuri de lanț și un picioruș dublu în corespondența celui de-al treilea ochi, deci de la capătul rândului. Așa. Acum vom continua din nou cu 5 ochiuri de lanț, 3, 4, 5. Vom întoarce lucrul și vom face un picioruș dublu în corespondența piciorușului dublu din rândul anterior. Sper foarte mult că se vede ceea ce fac. Două ochiuri de lanț, un picioruș dublu în următorul picioruș dublu, două ochiuri de lanț, iar aici în cele două ochiuri de lanț care urmează vom lucra un picioruș dublu, două ochiuri de lanț, practic vom înmulți și un nou picioruș dublu. Apoi din nou două ochiuri de lanț, un picioruș dublu în corespondența piciorușului dublu din rândul anterior, două ochiuri de lanț, un alt picioruș dublu în corespondența piciorușului dublu din rândul anterior, două ochiuri de lanț și un picioruș dublu în cel de-al treilea ochi, de aici, de la începutul rândului. Acum din nou 5 ochiuri de lanț, 2, 3, 4, 5. Fiecare rând va începe cu 5 ochiuri de lanț. Întoarcem lucru, după cum ați văzut, în corespondența primului picioruș voi face un picioruș dublu, din nou două ochiuri de lanț, un picioruș dublu în corespondența piciorușului dublu din rândul anterior, două ochiuri de lanț, apoi voi face un picioruș dublu în corespondența piciorușului dublu din rândul anterior,
două ochiuri de lanț, un picioruș dublu, în corespondența piciorușului dublu de rândul anterior. Am greșit aici, trebuia așa, în felul acesta, pentru a face piciorușul dublu. Două ochiuri de lanț, un picioruș dublu în corespondența următorului, două ochiuri de lanț, un nou picioruș dublu, două ochiuri de lanț și un picioruș dublu în corespondența celui de-al treilea ochi de aici, de la începutul rândului. Din nou vom face 5 ochiuri de lanț, 2, 3, 4, 5. Întoarcem lucrul. În corespondența primului picioruș dublu din rândul anterior vom face un picioruș dublu, două ochiuri de lanț, un nou picioruș dublu în următorul, două ochiuri de lanț, un picioruș dublu în corespondența piciorușului dublu din rândul anterior, două ochiuri de lanț, iar aici, în aceste două ochiuri de lanț care urmează, vom face din nou o mulțire. Deci, un picioruș dublu, două ochiuri de lanț, cel de-al doilea picioruș dublu în interiorul acelui arc care s-a format, două ochiuri de lanț, un picioruș dublu în corespondența următorului picioruș dublu, două ochiuri de lanț, picioruș dublu. Practic, un rând înmulțim pe mijloc, deci adăugăm două piciorușe duble separate de cele două ochiuri de lanț, iar în următorul le lucrăm așa cum se găsesc. Și acum voi face ultimul picioruș dublu din acest rând în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț și avem una, două, de trei ori am înmulțit. Acum vom face 5 ochiuri de lanț. Vom întoarce lucrul și vom lucra în corespondența fiecărui picioruș dublu, picioruș dublu separat de două ochiuri de lanț. Și acesta va fi ultimul rând din frunzuliță. Deci, după cum vedeți, nu este deloc complicat. Am modificat un pic un model de frunză pe care l-am văzut pentru a-l face accesibil doamnelor începătoare. Am pierdut ochiurile. Dacă uneori mai greșesc, vă rog să mă scuzați. Foarte multe ori sunt foarte obosită când fac aceste tutoriale. Am ales să-l fac acum
în pauza de prânz, pentru că este lumina zilei și cu culoarea închisă văd bine. Acum, ultimele două ochiuri de lanț și ultimul picioruș dublu în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț de aici, de la începutul rândului. Deci acesta a fost ultimul rând din frunzuliță. Acum eu voi tăia firul și voi încheia lucrul. Voi închide în felul acesta. Acum urmează să atașăm firul de macrame aici la început. Și apoi vom pune firul metalic pentru a da stabilitate frunzuliței și a o modela în modul în care dorim. Deci am pus firul de macrame, iar acum voi atașa, scuzați un pic, voi atașa firul metalic. Să știți că nu este greu de lucrat cu acest fir. Eu deja m-am obișnuit. Lăsăm o anumită lungime ca să-l putem apoi atașa pe piciorușul propriu-zis. Firul îl voi ține aici și pe măsură ce lucrez piciorușe scurte. Voi atașa și firul metalic și voi ascunde și acest capăt de fir cu care am început aici. În felul acesta îi vom da stabilitate. Nu va fi nevoie să-l ascundem cu coacul. Vom începe să facem piciorușe scurte de jur împrejur, fiind atente să prindem întotdeauna și firul de sârmă, pentru că cu aceste piciorușe scurte noi îl vom îmbrăca practic și veți vedea că la sfârșit frunza va avea un aspect foarte, foarte plăcut. Strâng un pic firul, este cam larg. Încerc întotdeauna să lucrez strâns, pentru că în felul acesta nu pierd ochiurile. În felul acesta și lucrul se prezintă mult mai frumos. Așa. Voi continua cu piciorușe scurte. Așa cum vă spuneam și altă dată, am o foarte mare admirație și respect pentru doamnele care fac tutoriale, pentru că să știți că nu este ușor de făcut un tutorial, este nevoie de timp, este nevoie de răbdare și de îndemânare, bineînțeles, trebuie și să explici exact ceea ce lucrezi pentru a se înțelege. De aceea, tot respectul pentru doamnele, indiferent de unde sunt, pentru doamnele care fac tutoriale. Vom continua să îmbrăcăm în felul acesta frunza până când vom ajunge la celălalt capăt.
Vedeți aici pe spate, la un moment dat eu am abandonat firul de la început, pentru că apoi îl voi scurta și vom continua cu piciorușe scurte. În același timp vom prinde firul metalic, nu uitați de el. Dacă este foarte subțire, este și foarte ușor de manevrat. Iar acum am ajuns, să spunem, în colțul frunzei. Aici vom fi atente să lucrăm un număr de 3 piciorușe scurte, de 3 piciorușe scurte, sigur. Așa, în felul acesta vom da formă frunzei. Vom continua. Voi lucra împreună cu dumneavoastră pentru că este un tutorial scurt și îmi face plăcere să fiu alături de dumneavoastră. Vreau să vă mulțumesc tuturor celor care v-ați înscris pe canalul meu de YouTube. Îmi face mare plăcere să lucrez. Însă, de multe ori, timpul meu este foarte limitat. Încerc să vin mult în ajutorul dumneavoastră, a doamnelor care sunteți începătoare, pentru că lucrând zi de zi îmi dau seama că aceasta este o metodă prin care ne relaxăm, practic. Uităm un pic de grijile de fiecare zi și în același timp ne menținem creierul în funcțiune, pentru că avem, numărăm, suntem atente la model, la ceea ce avem de făcut și în felul acesta stimulăm foarte mult creierul și aceasta face bine, mai ales când ajungem la o anumită vârstă. Aceasta ne va ajuta să evităm Alzheimer-ul sau alte boli care vin odată cu vârsta înaintată. Așa că recomand cu căldur să lucrați, să croșetați, să împletiți în zilele de sărbătoare, dacă aveți timp, să faceți cuvinte îngrucișate, să citiți cărți, să știți că este foarte util. Așa cum spuneam mai devreme, mulțumesc tuturor doamnelor care s-au înscris pe acest canal de YouTube. Dacă din întâmplare sunt persoane care văd aceste tutoriale, vă rog să vă înscrieți, pentru că astfel veți fi la curent cu tot ceea ce voi lucra și mă veți ajuta să duc în continuare această muncă, acest lucru pe care l-am început. Uitați-vă ce frumos se prezintă acum dacă lucrăm marginea cu firul metalic. Aici unde am încheiat, am ajuns acum în colț, vom face din nou 3 piciorușe scurte și în același timp vom prinde și capătul de ață. Așa cum spuneam, îi vom da stabilitate și nu va fi nevoie să-l coasem. Vom abandona la un moment dat și vom tăia cu foarfecul.
Va urma o nouă serie de tutoriale pentru doamnele începătoare. Mă voi axa foarte mult pe aceasta. Am avut o cerință de la doamna Jana Hack în legătură cu cutiile în care am pus mimoza pe care am lucrat-o săptămâna trecută. Acele cutii pe care eu le-am folosit sunt cutii de la bomboane, însă îmi pregătesc materialul necesar și voi sacrifica o cutie de-a mea, o voi desface și împreună vom încerca să lucrăm o cutie în care vă puteți pune lucrarea pe care o executați și în funcție de ceea ce faceți, de floarea pe care o veți face, veți putea face și cutia necesară. Important este să știm pașii care sunt de făcut și în felul acesta aici voi abandona de acum acest fir, dar nu și cel metalic, pentru că firul apoi îl vom tăia. Voi continua picioarele scurte. Vedeți cum se formează frunzulița? Așa, la prima vedere, poate părea greoaie, însă este foarte ușor de lucrat și apoi vă voi arăta și modul în care le-am aranjat cele care sunt îndoite. Este foarte simplu. Acest tip de frunzulițe le puteți folosi și la alte lucrări pe care le faceți. Vorbind, am ajuns aproape la capătul rândului. Nu promit că în seara aceasta, pentru că nu știu exact la ce oră voi termina lucrul, dar mâine cu siguranță voi veni cu un nou tutorial adresat tot doamnelor începătoare, pentru că doamnele începătoare au cel mai mare nevoie de ajutor acum. Deci am ajuns aici la capătul de jos al frunzei. Vedeți, am pus firul metalic de jur împrejur. Am lucrat cu piciorușe scurte. Acum voi scurta acest fir. Dăm deoparte. Așa. Și îl dau un pic în spate, în felul acesta. Și voi încheia lucrul. Dacă vă place ceea ce lucrez, vă rog foarte mult să dați un like, un share, să distribuiți lucrările mele, să lăsați un comentariu, pentru că aceasta mă ajută foarte mult. Fie că este favorabil, fie că nu, vă rog să lăsați un comentariu. Eu îmi asum, așa cum am spus întotdeauna, criticile. Știu că uneori greșesc și eu, dar așa cum vă spuneam, a greși este uman. Acum, tai capetele de fier care mi-au rămas. Așa.
și acesta de aici, căci nu mai avem nevoie de el. Și uitați-vă că aceasta este frunzuliță. Apoi, dacă dorim să-i facem piciorușul, așa cum am făcut eu pentru buchețelul pe care l-ați văzut în fotografie, voi pune firul metalic subțire în jurul celui gros cu capătul de fir, așa, și apoi voi îmbrăca totul cu această pâmblicuță. Așa cum vă spuneam, în caz în care nu aveți la dispoziție pâmblicuța aderentă, puteți foarte bine îmbrăca piciorușul cu firul cu care lucrați de obicei. Voi merge în jos, în felul acesta. Bineînțeles, piciorușul frunzei poate fi în funcție de cât de lung doriți dumneavoastră. Eu l-am lăsat un pic mai lung pentru că apoi îl voi folosi, bineînțeles, la un alt buchețel. Și acum am ajuns la capăt, pentru că am lungimea necesară deja. Ați văzut, în același timp am prins și firul cu care am încheiat lucrarea. Acum voi scurta de aici. Așa. Și aceasta este frunzulița. Pentru a o forma în acel fel ondulat, nu facem altceva decât să punem croșetul aici și să rulăm un pic frunza. Vedeți? În felul acesta i-am dat formă. Îl mai desfac o dată, nu știu dacă ați văzut bine. Deci am pus croșetul aici și am îndoit practic lucrarea. Uitați-vă ceea ce am obținut. Aceasta este ceea ce am vrut să vă prezint astăzi. Sper să vă fie de folos, sper să vă placă. Aștept de la dumneavoastră un comentariu, așa cum spuneam. Mi-ar face mare plăcere ca pe pagina grupului să văd din lucrările mele, din tutorialele pe care le prezint, pe care le lucrez cu drag pentru dumneavoastră. Vă doresc un început de săptămână frumos, o după-amiază plăcută. Sunt Tatiana Andrieș, iar noi ne vom revedea foarte curând. La revedere!